So thank you for bearing with me and coming, moving, changing your whole lives to come up front for me not to feel so lonesome up here. Vă mulțumesc că ați fost răbdători cu mine, că ați acceptat să vă schimbați întreaga viață, ca să veniți mai aproape, să nu mă simt eu așa singur. But the topic that we're going to be talking about to me, is a very, very interesting topic. Subiectul despre care vom vorbi, pentru mine, este un subiect foarte interesant. And but before we talk about this, it's actually connected to finding your life calling, okay? Dar înainte de a intra în subiect, vreau să vă spun că este legat de a-ți găsi chemarea vieții. That's the theme of all the four segments at least that I'll be sharing. Aceasta este tema generală a celor 4 prezentări pe care le voi avea. So, but before we go into this next topic, entrepreneurial evangelism, dar înainte de a intra în subiect, evangelismul antreprenorial, evangelizarea antreprenorială, I want to just tell you a little bit about myself, aș vrea să vă spun câte ceva despre mine, so that you know where I'm coming from. ca să știți cam de unde vin eu. Who has been to Switzerland? Cine a fost până acum în Elveția? Nice. Okay. Good. Who wants to go to Switzerland? Cine vrea să meargă în Elveția? Okay. Good. You make me feel at home. All right. Mă face să mă simt ca acasă acum. Who likes Swiss chocolate? Cui îi place ciocolata elvețiană? Okay, even more at home. Okay. Chiar Good. mai de acasă acum. Good. Now we eat good old vegan chocolate, right? You have some? Ciocolată vegană, desigur. Vegan Swiss chocolate. Oh, nice. I'll find it. Okay, good. So, I was born and raised in Switzerland. M-am născut și am fost crescut în Elveția. My whole life. Întreaga mea viață. And I was actually born into an Adventist family. M-am născut în mijlocul unei familii adventiste. But I didn't know anything about Adventism except that we went to church on Sabbath. Dar nu știam nimic despre adventism, cu excepția faptului că mergeam la biserică sâmbătă. And at a very young age, my whole family they're all musicians. They all love music. La o vârstă foarte fragedă, pentru că tuturor membrilor familiei mele le place muzica, suntem muzicieni. So at a very young age, I got instead of going into all some good things, I went and I loved drumming, okay? Și de la o vârstă foarte fragedă, în loc să mă implic în lucrurile bune, au început să-mi placă tobele. So I started playing the drums. I started practicing up to 8 hours a day. Am început să cânt la tobe, repetam și 8 ore pe zi. And I started joining all kinds of groups, all kinds of bands, m-am playing, alăturat diverselor grupe, trupe. Doing concerts all over in different parts of Europe. Țineam concerte în diferite locuri în Europa. Until I was 18. Până la vârsta de 18 ani. And when I was 18, și la 18 ani, our youth pastor said, "Hey guys, let's go and do an evangelistic campaign in the Philippines." Pastorul de tineret a spus: "Tineri, haideți să mergem să ținem o evangelizare în Filipine." I really had never experienced an evangelistic campaign my whole life. Nu am I didn't know what it really was. O evangelizare niciodată în viața mea, nu știam ce e aceea. Because we didn't do that very much over there, right? Pentru că acolo nu se făcea asta foarte mult. And so I said, "Yeah, sure, let's go do an evangelistic campaign," right? Și am spus, da, de ce nu? Hai să mergem să ținem o evangelizare. And so I realized until I was on the flight to the Philippines, și doar când mă aflam pe avion înspre Filipine, that I got a big stack of sermons, pre-written sermons, mi-am dat seama că aveam un teanc de predici gata scrise. It really dawned on me that I am going to be preaching. Și doar atunci mi-am dat seama că eu trebuia să predic dozens of sermons. I mean, tons of sermons. Zeci de predici, să țin zeci de predici. I never preached in my life. Nu mai predicasem niciodată în viața mea.
I didn't know one fundamental belief of the Seventh-day Adventist Church. Nu știam niciunul dintre crezurile Bisericii Adventiste. And so I got up there. Am ajuns acolo. And I had to pray. Și a trebuit să mă rog. And I prayed like never before. Și m-am rugat cum nu am mai făcut-o niciodată înainte. To be able to, to share something that I didn't know myself. Ca să pot împărtăși cu ceilalți ceva ce eu nu știam. So I studied all day long in the hotel. I was studying all day long the topic. Toată ziua la hotel am studiat subiectele respective. And in the night I would preach that what I had just learned all day long. Și seara mergeam și predicam ceea ce învățasem toată ziua. So I remember when we had the topic on the 2300 days. Mi-amintesc și acum de când am ajuns la subiectul celor 2300 de zile de seri și dimineți. The worst was that the title of the sermon was called It All Adds Up. Cel mai rău a fost că titlul predicii era că totul se adună, adică se face o sumă finală. And nothing added up in my mind. În mintea mea nu apărea nicio sumă la sfârșit. Like I didn't understand, I couldn't figure out how these 2300 days fit into, 457 BC and just 1843 or 44. I mean, it was just crazy, okay? Și asta pentru că în mintea mea niciun număr nu se lega de celălalt. 457 înainte de Hristos, alte numere, nimic nu se lega. So I 6 o'clock happened. A ajuns ora 6. And I'm like still trying to figure this out. I couldn't understand it. Și eu încă încercam să-mi dau seama de acele numere, nu puteam înțelege. The taxi was already here that was taking me to the evangelistic place. Taxiul care trebuia să mă ducă la locul de evangelizare ajunsese. And I'm like taxi, wait, just 10 minutes. I need more time. Și spuneam, taxi, mai așteaptă 10 minute, mai am nevoie de timp. He said, man, you're the preacher, you gotta go, Și el mi-a spus, tu ești predicatorul, trebuie să mergi. I said, but what am I going to preach about? Și am spus, dar despre ce voi predica? I don't know what I'm going to say. Nu știu ce voi spune. He said, just pray, the Lord will give it to you. Și el mi-a spus, roagă-te și Domnul îți va spune. So we went there. Am mers acolo. And I prayed, I knelt down before the sermon. M-am rugat, am îngenunchiat înainte de predică. I prayed like never before. Și m-am rugat ca niciodată înainte. And I sweat like I've never sweat in my life. I was soaked. Și am transpirat ca niciodată înainte. And I would go for the first slide, I was like, oh, okay. Well, here we go, right? De la primul slide eram asta e. And I would put the slide. Dădeam drumul mai departe. And I would look at it. Mă uitam la prezentare. And as I was looking at it, și când mă uitam la textul I'm like, whoa! Eram uimit. That is awesome. E uimitor. It started making sense. Începea ca totul să aibă o logică. And so I would preach that slide. Și predicam ce era scris pe acel slide. And then I would go, okay, no. Și apoi din nou. Next slide. Următorul slide. And I would look at it. Mă uitam la el. And I would just look at it, like just studying it. Mă uitam, îl studiam. And it was just like, whoa! And every slide, it would be like this. It would be like, whoa! Nice! De fiecare dată, la fiecare slide era aceeași reacție. And I figured out, this is why I'm an Adventist. Și atunci mi-am dat seama, tocmai de aceea eu sunt adventist. It all added up. It became to 1844, the remnant church, the whole 9 yards. Acum apărea o cifră. Era de la 1888, totul avea logică. I started getting excited about all these sermons. Și am început să fiu entuziasmat de predici. 27 sermons. 27 de predici. All the fundamental beliefs, right? Toate cele 27 de crezuri fundamentale. And so as I was preaching, I got more excited. I started making appeals. Și pe măsură ce predicam, eram tot mai entuziasmat, am început chiar să fac apeluri. I started making baptismal appeals. Come for baptism, Și chiar apeluri de botez. Veniți să fiți botezați. And I was not even baptized. Eu nici măcar nu eram botezat. I kind of wanted to jump in with them. Îmi doream să mă alătur și eu lor.
So the Lord really helped me and helped me understand a lot of why we actually exist as Adventists. Domnul m-a ajutat foarte mult atunci să înțeleg de ce existăm noi ca adventiști de ziua 7. And studying more afterwards, studying more into the prophecies especially, prophecies Daniel and Revelation. Și studiind mai mult după aceea, în special Daniel și Apocalipsa, I realized that I have two choices that I can make in my life. mi-am dat seama că aveam două opțiuni în viață. Either I can live a normal, boring life like everybody else, Fie aveam să trăiesc o viață normală, plictisitoare ca toți ceilalți, or I can decide to work for God and live the most exciting life that anybody can live on this planet. fie puteam lua hotărârea să trăiesc pentru Dumnezeu și să am cea mai uimitoare viață pe care o poate avea cineva pe această planetă. And since there's not a lot of time left, Și pentru că nu a mai rămas mult timp la dispoziție, we're living in the time of the end. trăim în timpul sfârșitului. Things are happening more rapidly than ever with what's happening in the Vatican and the United States and everything else. Lucrurile se întâmplă cu o rapiditate mult mai mare. Vedem ce se întâmplă în Vatican, în Statele Unite, peste tot. And even, just natural disasters in the world and everything, it's just everything's collapsing. Chiar și dezastrele naturale din lume, totul se prăbușește. Why would I decide to spend the only 80 years of my life that I have on a normal, boring job that anybody else could do? Și atunci, de ce să iau hotărârea să-mi petrec doar cei 80 de ani pe care îi am, trăind o viață plictisitoare, normală, într-o slujbă normală ca toți ceilalți? It doesn't make any sense. Nu are logică. So I said, man, I want to work for God. I want to experience something. I want to be, have a life together with God and doing something purposeful, something meaningful. Și atunci am spus, vreau să trăiesc pentru Dumnezeu, să lucrez pentru El, să am o viață care să aibă însemnătate. So that's actually, and that decision is what led me to go to get missionary training at a mission school in Norway. Acea hotărâre m-a condus spre o școală misionară în Norvegia. Probably the same course that you have here. Probabil că sunt the one-year course that Avi's leading. Același program ca și cel de aici de un an. And from there, through a number of events, I started studying theology. Și de acolo, prin diverse evenimente, am început să studiez teologia. But then shortly after, I was 20 years old at that time. Dar la scurtă vreme după aceea, aveam 20 de ani aproximativ. A friend of mine who studied together with me in Norway, Jose. Un prieten de-al meu care mi-a fost coleg în Norvegia, Jose. We went together to Honduras to start a ministry, to start a project in Honduras. The Central American Bible School. The first mission school in Central America. Am mers împreună cu el în Honduras să începem primul proiect misionar, propriul nostru proiect misionar de acolo, prima școală misionară biblică din America de Nord. So that was a very amazing experience. A fost o experiență uimitoare. We started not only the mission school, but also we did church planting. We started a church. Nu doar că am început acolo o școală misionară, ci am început să plantăm biserici. And then we started an elementary school, a bilingual elementary school. Și apoi am pus bazele unei școli generale bilingve. Where we started with 2 kids and now we have 60 kids from the community that are learning how to be missionaries from 4 years old. Am început cu doar 2 copii și acum avem 60 de copii care învață cum să fie misionari chiar de la vârsta de 4 ani. And we started different businesses, agricultural businesses. Am început diverse proiecte de afaceri, agricultură, de exemplu. We have 1,600 trees of tamarind. We made it into concentrate and sold it to juice companies. Avem 600.000 de pomi de nu mandarin, clementine, ceva, facem suc, vindem sucul. And many other things. A lifestyle center, different things. Multe alte lucruri, un centru de sănătate. It was really amazing. A fost cu adevărat uimitor. Everybody thought we were crazy. Toată lumea a crezut că am înnebunit.
how can these two 20-year-olds Cum pot acești doi tineri de 20 de ani start an elementary school of all things? să înceapă în primul rând o școală publică? They would ask me, "Are you a teacher? Și mă întrebau, tu ești profesor? Are you an elementary school teacher?" Ești profesor de școală generală? You have to be an elementary school teacher to start a school, right? Trebuie să fii profesor ca să începi o școală. I said, "No. Și am spus, nu. No, I just have to know an elementary school teacher that we can get to start the school, right?" Nu, trebuie doar să știu un profesor pentru a putea începe o școală. Yeah, it's very simple. E simplu. So the Lord just kind of put all the pictures, all the things together to be able to develop the project. Domnul a pus toate piesele împreună pentru a putea face un proiect. And then about 3-4 years later, the director of the Wildwood College of Health Evangelism, his dad got cancer, so he had to leave. 3-4 ani mai târziu, directorului de la Colegiul de Sănătate de la Wildwood i s-a îmbolnăvit tatăl de cancer și a trebuit să plece. And so that's when they gave me a call to come up and lead the school up there. Atunci mi-au adresat chemarea de a merge acolo pentru a conduce școala. That was also a really amazing experience. Și aceea a fost o experiență cu adevărat uimitoare. We had the privilege of developing an online missionary training program. Am avut privilegiul de a pune bazele unui program de instruire online. Where today we train over 400 missionaries. Astăzi, prin acel proiect, instruim în prezent cam 400 de misionari. Through a mission school like this, but just online. O școală misionară asemănătoare cu aceasta, doar că e online, pe internet. And also, we had the amazing opportunity to start a leadership and business training. De asemenea, am for avut missionaries. ocazia uimitoare, pot să spun, de a începe un program de leadership și afaceri pentru misiune. For people that want to learn to start a business, pentru oameni care vor să înceapă să învețe cum să pornească o afacere, but using it to do evangelism. Dar să folosească acea afacere pentru a face evangelizare. Kind of like what we just heard the hour before with Jaime, right? Cam ce spunea Jaime cu o oră în urmă. So it is through this whole process that led me to start realizing and understanding more about the topic that we're going to be talking about this afternoon. Tot acest proces m-a ajutat să înțeleg mai mult și să știu mai mult despre subiectul despre care vom discuta acum. So let's dive into this topic. Să sărim direct în subiect. But before I dive into it, I have to share the most recent thing that just happened. Dar înainte de a intra în subiect, aș vrea să vă împărtășesc cel mai recent lucru care mi s-a întâmplat. 5 months ago, de 5 luni, I got married. Amen. În urmă cu 5 luni m-am căsătorit. So Gabby, there she is. Gabi e și aici. We've known each other for the last 8 years. Ne cunoaștem cam de 8 ani. She helped us develop the project in Honduras. Ea ne-a ajutat la dezvoltarea proiectului în Honduras. And then we ended up working together at Wildwood again, providentially, not planning, not thinking about anything. Apoi am ajuns să lucrăm din nou împreună la Wildwood. Providența a făcut astfel, nu am planificat nimic. And I fell in love, and that's the rest of the story. M-am îndrăgostit și cam asta e povestea. So I'm really, really grateful for that. Sunt foarte recunoscător pentru asta. And the Lord has amazing things for all of us, right? Domnul are lucruri uimitoare pentru fiecare dintre noi. Okay, let's dive into this whole idea. Și acum să intrăm mai mult în subiect. Let's read this quote together. Să citim împreună acest citat. How many of you know English? Câți dintre voi știu engleză? Okay. How many of you can kind of little bit a few words, yeah? Câți dintre voi știu așa câteva cuvinte? Okay, so most of us know somewhat of English. So let's read this together in English. Deci majoritatea știu puțină engleză, așa că putem citi fragmentul împreună în engleză. 1, 2, 3. Religion and business are not two separate things. They are one.
That's right. Religion and business are not two separate things. They are one. Religia și afacerile nu sunt două lucruri distincte, ele sunt una. This to me is one of the most revolutionary quotes that I've read. Pentru mine acesta este unul dintre citatele cele mai revoluționare pe care le-am citit. Because we tend to separate business life or work life from spiritual life, from church life. Pentru că avem tendința să separăm viața de afaceri, afacerile de viața de biserică. The higher up you get in management, the more important it is and the better it is to say, oh, I separate personal life from work. Cu cât ajungi mai mult pe scara managementului sau a afacerilor, cu atât spui mai mult, e bine să separ aceste două lucruri. Afacerile cu viața personală sunt diferite. But this is one of the biggest divorces that we have in our mind that the devil has put into our system of thought. Dar acesta este unul dintre cele mai mari divorțuri sau despărțiri pe care Satan le-a pus în mintea noastră. Because the devil, through this lie, pentru că diavolul, prin această minciună, has made us be able to think we are good Adventists ne-a făcut să credem că noi suntem adventiști buni and still use 40 hours of our week și totuși să folosim 40 de ore din săptămână to not do anything to advance the gospel. Fără să facem ceva pentru înaintarea Evangheliei. And I go to churches, okay? I go to many churches. Eu merg în multe biserici. And I preach, and everywhere I go, I ask them one question. Și peste tot pe unde predic le pun o întrebare. I ask them, are we preaching the gospel to every nation? Și întreb, predicăm noi Evanghelia tuturor națiunilor? You know what they say? Și știți ce spun? Yes, amen, right? Da, amin. I've done this 50 churches. Am făcut asta în 50 in de Latin biserici. America, in the States, in Europe as well. În America și în Europa. Are we preaching the gospel unto every nation? Predicăm Evanghelia fiecarei națiuni? Yeah. Da. Well, Honduras says, woo! In the States they say, yeah. In Europe, what do they say? Cum spun ei în Europa? Da. Okay. But anyway, they all agree, okay? They all agree this is why we're here, okay? It's to preach the gospel unto every nation. Toți sunt de acord, de-aia existăm ca să predicăm Evanghelia tuturor națiunilor. But then I asked them, so how many of you are using at least 1 hour a week to give a Bible study to somebody else? Și apoi îi întreb, câți dintre voi folosesc cel puțin o oră pe săptămână pentru a ține un studiu biblic cu cineva? We're doing outreach of 1 hour each week. Just 1 hour. I'm not asking for 10 hours. Okay. Sau să facă lucrare misionară o oră, nu cer 10 ore, o oră. I'm not asking for 40 hours. I'm just 1 hour. Nu cer 40 de ore, doar o oră. You know what the answer is? Și știți care e răspunsul? Out of an average of 100 to 120 people in these churches, 50 churches. În medie din 100-120 de persoane din fiecare biserică. How many people do you think raised their hand? Câți credeți că ridică mâna? 1 hour. Pentru o singură oră. What do you think? Cam ce credeți? 5. 10, 5. 1.5 people. Average. That's average. În medie, un om și jumătate. Once I went to a church. Odată am mers într-o biserică. And I asked the same question. Am pus aceeași întrebare. 4 people raised their hands. 4 persoane au ridicat mâna. I'm like, wow. Eram șocat. This is the most alive church. Asta e biserica cea mai vie pe care am întâlnit-o. How ridiculous is that, right? Și cât de ridicol e. Isn't that ridiculous? Nu e ridicol? Yeah, we have this separation in our mind. În mintea noastră există această despărțire. That we can talk in this direction. We can say, yes, we're preaching the gospel, we're doing all these things. We go to church, we pay tithe, Și vorbim în direcția asta, predicăm, mergem la biserică, plătim zecimea. But in practice, in our lives, we are walking this way. Dar în practică, în viața noastră, mergem în direcția opusă. Not actually living our lives in congruency with what we say, what we believe.
Și nu ne trăim viața în concordanță cu ceea ce spunem și ceea ce credem. So let's talk shortly about how this paradigm shift happened in my mind to see how we can involve every single church member actually in full-time evangelism. Și să vedem cum s-a întâmplat, cum a avut loc acest schimb de paradigmă în mintea mea pentru a putea implica fiecare membru din biserică în lucrarea misionară full-time. In Chile, În Chile, there's an Adventist friend of mine, un prieten de-al meu, adventist, and he owns a tire company, okay? el are o companie de roți Tires for cars, all kinds of cars. pentru tot felul de mașini, Tractors and everything. tractoare și orice altceva. This happens to be the biggest tire company in the entire country in Chile, South America. Și aceasta este cea mai mare firmă de cauciucuri, de roți din America de Sud. They have about, I think it's, they have one of these supermarkets. They call them tire supermarkets in different parts of the country, in all the big cities in the country. Au un fel de supermarketuri pentru roți în diferite părți, în marile orașe din toată țara. This is what I call business evangelism or entrepreneurial evangelism. Asta numesc eu evangelizare prin afaceri sau evangelizare antreprenorială. Because so far we think in the traditional way of doing evangelism. Pentru că până acum noi am gândit privind la modul tradițional de a face evangelizare. Typically is the restaurant and a sanitarium, right? În mod obișnuit, poate un restaurant, un sanatoriu, Health food store. un magazin cu produse clinic. naturale. These are the things that we do. If we do anything along these lines, we do those things. Astea sunt lucrurile pe care le facem. Dacă încercăm să ne gândim la misiune, cam pe aici. But I want to tell you about this supermarket, tire supermarket that's doing evangelism. Dar vreau să vă povestesc acum despre acest supermarket sau magazin de roți care face evangelizare. This supermarket gives to every customer when they come into the door. În acest magazin, clientul când intră pe ușă, They have all the Health Expo banners in the entrance, in the waiting room. la intrare, în sala de așteptare, au tot felul de bannere, afișe care țin de sănătate. They go when they're waiting for their car to be fixed. Și când așteaptă ca mașina lor să fie reparată, They read Bible verses on the walls, citesc Psalms. versete biblice pe perete or final events, sau despre evenimentele finale. They do all these kind of things, and then once they go out and they purchase something, Și când merg, se îndreaptă spre ieșire să cumpere ceva, they actually they get from the customer service person, de la persoana de acolo, de la ghișeu, they get offered Steps to Christ or A Great Controversy or one of these books for each customer that comes into the li door. se oferă o carte, Calea către Hristos, Hristos lumina lumii, fiecare client primește o carte. So this company distributes over 6,000 steps to Christ every week. Această companie împarte 6.000 de cărți în fiecare săptămână. They've been doing this for over 40 years. Și fac asta de mai bine de 40 de ani. They have distributed over 12 million steps to Christ all over Chile. Au împărțit All over mai the country. mult de 12 milioane de cărți Calea către Hristos în toată țara, în Chile. They also give to everybody, they give a creation calendar. Ei mai dau și un calendar al creațiunii. So almost every house that we would go inside and visit, Și aproape fiecare casă în care intrăm, să vizităm, Adventist or not Adventist, adventiști sau neadventiști, they all have a creation Adventist calendar on their walls. cu toții au un In calendar their al kitchens. creațiunii pe perete, poate în bucătărie. Very amazing. They not only have that, but they have an actual department, they have a finance department. Și nu doar atât, ei au un departament întreg, ca și cum ar fi departamentul financiar, They have a marketing department. au un departament de marketing
and they have a missionary department. Și That's what au it's un departament de misiune. 14 people employed by the business just to follow up on all the people that they give literature to and all these things. 14 persoane au fost angajate în companie special pentru a urmări ce se întâmplă cu cărțile date. Să They give follow tons up. of Bible studies țin sute de studii biblice and baptize more people than many of the churches around combined. și botează mai multe persoane decât toate bisericile din jur la un loc. All of this through just one company Și toate astea cu ajutorul unei singure firme, that says my company is a missionary company. care spune firma mea este o firmă misionară. They make sure that they try to get every person that is in the company not to just be a worker. Și încearcă să se asigură că fiecare muncitor din companie nu e doar un simplu muncitor. So they have changed the paradigm, the missionary paradigm, Și ei au schimbat paradigma sau gândirea misionară to not just have Bible workers there, la nu doar a avea lucrători biblici acolo, but the bus driver dar chiar și șoferul de autobuz is a missionary bus driver. este un șofer de autobuz misionar. The accountant Contabilul is a missionary accountant. este un contabil misionar. The cashier Casiera is a missionary cashier. este o casieră misionară. And all of them are caseriță. there Și toți cei care sunt acolo to reach their customers sunt acolo pentru a ajunge la clienților, with the gospel. pentru a ajunge cu Evanghelia. So this was really, really amazing because it just opened my mind. Asta a fost uimitor pentru că mi-a deschis mintea. Because when I wanted to become a missionary, Când eu am vrut să devin misionar, I said, I want to work for God. am spus, vreau să lucrez pentru I came Dumnezeu. back from the Philippines M-am întors din Filipine and I went to my pastor and I said, I want to work for God full time. What can I do? și i-am spus pastorului, vreau să mă implic în lucrare pe deplin. Ce pot să fac? What's the traditional thing that they would tell me? What did they tell me? What do you think? Care este lucrul tradițional pe care ți-l spun? Ce credeți că mi-au spus? I want to work for God. Vreau să lucrez pentru Dumnezeu. What should I do? Ce să fac? What will they tell you? Ce v-ar spune? Study theology, right? Să studiezi teologia, Become a pastor. să devii pastor. That's the program. Cam asta e programul. On one side, we have the pastor. Pe de o parte îl avem pe pastor. If you're not sure if you want to become a pastor, well, become a Bible worker first and then you graduate and you become a pastor, Dacă right? nu ești sigur că vrei să devii pastor, mai întâi fă-te lucrător biblic și după aceea vezi, poate vei fi pastor. The only other option that we give people Singura opțiune pe care o mai oferim to work oamenilor full-time for God ca să lucreze 100% pentru is Dumnezeu, what? care ar fi? Okay, there's some people do colporteuring. That's a Unii possibility. fac colportaj și asta ar fi o posibilitate, But many countries don't now have colporteuring. dar în multe țări nu există colportori. The only other option that we have is Singura opțiune existentă ar fi where? să fii voluntar. Unde? Go to Africa, right? Du-te în Africa, nu-i așa? Either become a nurse or a doctor, Fie te faci asistent, doctor, and then go into the jungle in Africa and fight against crocodiles, right? te duci în junglă în Africa și lupți cu crocodilii. That's the idea, right? Cam asta ar fi ideea. So either we are a pastor and we're working here full time for God, Fie te faci pastor și lucrezi aici 100% pentru Dumnezeu, or we go into Africa and become a crocodile hunter, right? Yeah. fie te duci în Africa și te faci vânător de crocodili. But this is not true. Dar nu așa stau lucrurile. This is only 1% of all of the talent, all of the resources, all of the ability that God has placed into the church. Asta este doar 1% din tot talentul, toate capacitățile pe care Dumnezeu le-a revărsat asupra bisericii. God has given us all the talents. All of these talents are to be used to advance the gospel. Dumnezeu ne-a dat toate aceste talente pe care să le folosim pentru înaintarea Evangheliei. So whether we are a marketer, whether we are a farmer, whether we are a carpenter, all these things,
all of these talents are actually meant to be used to advance the gospel. Fie că suntem vânzători, fie că suntem tâmplari, toate aceste talentele noastre trebuie să fie folosite pentru înaintarea Evangheliei. But yet we only have, you can see here the doctor Și totuși aici îl vedem doar pe doctor and the pastor și pe pastor and the mini pastor. You see the și Bible worker. pe păstoraș, lucrătorul biblic. This is how it is, okay? Cam așa stau lucrurile. So we're not taking advantage of all of the talent that God has placed Nu into profităm our de church. toate talentele pe care Dumnezeu le-a pus în biserica noastră. To everyone who becomes a partaker of His grace, Fiecăruia care a devenit părtaș al harului său, the Lord appoints a work for others. Domnul i-a dat o lucrare de făcut pentru alții. Upon the minister of the word, Asupra lucrătorului cuvântului sau Upon- pastorului, upon the missionary nurse, asupra asistentului misionar, the Christian physician. asupra medicului creștin Now listen, the individual Christian, și asupra creștinului ca individ, whether he be a merchant, a businessman, fie că este vânzător, om de afaceri, a farmer, fermier, a professional man, un specialist or a mechanic, sau mecanic, the responsibility rests upon all. responsabilitatea cade asupra noastră a tuturor. It is our work to reveal to men the gospel of their salvation. Datoria noastră este să descoperim oamenilor Evanghelia mântuirii. Every enterprise in which we engage should be a means to this end, to evangelism. Fiecare întreprindere sau fiecare afacere în care ne implicăm ar trebui să fie un mijloc spre atingerea acestui scop. So whether we are a mechanic, a teacher, an accountant, a farmer, an artist, whatever it is, Fie că suntem mecanic, profesor, artist, contabil, orice am fi, all are meant to work full time for God. toate acestea ar trebui să ne facă să lucrăm tot timpul pentru Dumnezeu. But this means we need to broaden our perspective of what is mission work, Dar right? asta înseamnă că ar trebui să ne lărgim perspectiva asupra ceea ce înseamnă lucrare misionară. So God wants to use your talents full time. Dumnezeu vrea să-ți folosească talentele tale 100%. Ideally full time to advance His work. În mod ideal să le folosească pe deplin pentru a înainta lucrarea. We're going to finish with just a few quotes. We have 2 minutes. Vom încheia cu câteva citate, mai avem 2 minute. It says, "Not one in 100 among us is doing anything beyond engaging in common worldly enterprises." Ellen White spune, nici măcar unul din 100 dintre noi nu se implică în nimic altceva decât lucrări obișnuite lumești. What does that mean? Ce înseamnă asta? Not one in 100 people. Nici măcar unul din 100 de persoane. So not even 1% of the entire church Adică nici măcar 1% din toată biserica, of us, right, dintre noi, is doing anything nu face ceva beyond common worldly business. care să treacă dincolo de afacerile obișnuite ale lumii. That's tough. E dur. She says, if we actually would listen to the Holy Spirit, Ea spune, dacă am ascultat de Duhul Sfânt, there would be thousands where there is one today proclaiming the gospel in heathen lands. atunci, acum ar exista mii de oameni acolo unde astăzi este unul singur care să proclame Evanghelia în locurile păgâne. So, finishing off all of the topic, Ca o încheiere a acestui subiect, I want to share that religion and business are not two separate things. Vreau să vă spun din nou că religia și afacerile nu sunt două lucruri separate, distincte. They are one. Ele sunt una. Let's repeat all together. Și să repetăm din nou împreună, Loud. cu voce tare în limba engleză. Religion and business are not two separate things. They are one. Yeah, they are one.
So Sunt una. I pray for each one of us, all of us. Mă rog We'll have time this weekend Mă rog ca fiecare dintre noi să aibă timp în acest weekend to talk a little bit more about what God is calling you to do. să vorbim puțin sau să se gândească mai mult la ce te cheamă Dumnezeu pe tine să faci. And I'm going to try to see if we can make space in the two segments that we have tomorrow. Și aș vrea, Tomorrow morning. Voi încerca să văd dacă putem face puțin timp, să punem deoparte puțin timp în cele două prezentări de mâine dimineață. For you guys to share a little bit with us, with all of us, what God is laying on your heart to do. Pentru a ne împărtăși cu unii altora ce vă pune Dumnezeu pe inimă să faceți. Okay? E în regulă? Așa? So I think it will be a very exciting time. Cred că va fi un timp care să ne entuziasmeze. And Gabby and I are here in our free time. We're here to help, to talk, or to pray, you know, and if you have any questions and so forth, this is what we're here for, okay? Gabi și cu mine vom fi aici în tot acest timp. Dacă vreți, suntem dispuși să vorbim, să ne rugăm. All right? Let's pray. Să ne rugăm acum. Dear Father in heaven, Tată din ceruri, Lord, thank you so much that you have given us each individually our individual talents. îți mulțumim că fiecăruia dintre noi ai dat talentele sale. And that you have actually designed our lives to live a life effective in your work. Și îți mulțumim că tu ne-ai creat, ai făcut viața noastră ca să putem fi eficienți în lucrarea ta. Lord, help us to find that life work that you have designed for us. Doamne, ajută-ne să ne găsim lucrarea vieții pentru care tu ne-ai creat. We see that 99 out of 100 people do not find that life work. Și am văzut că 99 din 100 de persoane nu găsesc această lucrare. But Lord, my prayer is that all of us in this room might become part of that 1%. Dar, Doamne, rugăciunea mea este ca toți cei din această sală să facă parte din cei 1%. That can really live an exciting life working for you full time. Care să poată trăi o viață uimitoare lucrând pentru tine tot timpul. Lord, that we can give other people to do the normal boring work that anybody else can do that is not on this mission. Doamne, noi putem lăsa celorlalți oameni lucrurile plictisitoare, normale, care rămân de făcut, care nu sunt în misiunea ta. We thank you for this. Îți mulțumim pentru acest lucru. In Jesus' name. În numele lui Isus. Amen. Amin.